tot aici am rămas. Că n-am mai intrat deloc pe lume. Să intrăm în casă, dar nu înainte să omor oaia asta. Ole, ole, omoară-te. Mulțumesc. N-am mai făcut nimic, pentru că de-abia a trecut o zi de când am mai intrat. Mă gândeam că astăzi să încep o serie nouă de Kitty reacționează la. Să lăsăm niște chestii în chest. Ăsta poate o să ne facem vreodată un arc. Cred că putem să intrăm, să ieșim din nou. Scuzați-mă din nou. Nu, dar cred că vreau să omor toate chestiile astea de aici. Pe tine nu te omor. Dacă aș avea ceva să-ți dau de mâncare, dar n-am nimica. Cred că v-ați dat seama că sunt pe peaceful. Până ne-am noi resurse, tot pe peaceful rămân oricum. Mă gândeam să ne facem un pod până pe aici, pe unde sunt mine. Nu știu ce să zic. Eu zic că să facem asta. Sau... Aici e o oicica mea. Și apoi găinușa. Chestia asta cu promovările, puteți să îmi scrieți în comentarii dacă vreți să vă fac. Da. Să mergem să luăm copaci, când am mai luat. Când am mai luat. Domnul topor. Și hai să minăm, Doamne, să tăiem copaci. Astăzi poate din nou o să apară 3 videouri dacă am timp destul. Adică dacă am timp să încarc toate videourile. Și te va și plictisi de când omor eu întreaga vegetație aici și fauna. Uite un măr pe care vreau să te iau. Și nu ai căzut. Vedem. Apoi să mai mergem și să minăm. Poate găsim iron din nou. Dacă să pronunță cum am zis eu. Și mă gândeam să nu mergem la mina pe care am făcut-o noi în casă, de fapt pe care am făcut-o eu, să mergem la mine de-astea generate automat. Să facem noapte sau apunesul? Ca să nu mai vă plictisesc cu până trece noaptea, hai să ne culcăm. Ia să vedem. Încă n-am nevoie de nimic de aici. Mai putem să facem un pat, dar nu vreau. Cât am minat eu off camera. Și... Gata. Bună dimineața, bună dimineața. Mi-am aminte că într-o zi nu știam încă Minecraft, de-abia îl instalasem și îmi făcusem o lume pe survival și eu eram pe peaceful, dar pe telefon eram, da? Și mi-era tot frică, Doamne, dacă vin monștri, am stat toată noaptea și am văzut că n-avea niciun monstru și apoi mi-am dat seama că eu eram pe peaceful, că nu știam nimic despre Minecraft. În sensul că Minecraft-ul
Pocket Edition l-am de-abia din ianuarie, numai că jocul știu de 2 ani. Alo. Trebuie să mergem undeva unde e iron. De ce? Pentru că iron e bun. Te ajută, poate facem și o foarfecă. Alo. Cât mai e până acolo? Cât mai e? Știu că am țipat așa de rău, dar n-am ce să fac. Devine chiar enervantă chestia asta. Gata, ei. Am găsit locul care ne-a salvat într-un fel. Yay! Wow! Ce tare e aici! Dacă am găsit și o mină, ce tare ar fi! Ce tare e! Hai să căutăm ceva prin asta. E bună. Nu ne trebuie. Pe bune, nu găsim absolut nimic. Pe bune. Wow. Tare ar fi fost dacă mi-ar fi dat o lume în care mi s-a mai întâmplat chestia asta, în care mi-a dat, cred că erau mai mult de 4 biomuri într-o lume de aia. Și era infinită lumea. Chiar nu știu ce să fac în momentul ăsta. Pentru că m-am plictisit enorm. Iar să mor. Hai să mergem acolo. Aș mai vrea să fac niște schimbări, dar cel mai bine să mergem la mina din casa noastră. Parcă mai ales că e în casă. Și poate dacă ne pierdem, imediat suntem aici. Avem torțe. Nu avem niciuna. Și nu putem să facem niciuna. Din păcate. Cel mai bine noi întâi să luăm. Știu că vă enervez. Deja de 7 minute. Și n-am făcut nimica. Pentru că știți că eu am auzit că utilizatorii care au o chestie, nu mai știu exact, pot să facă doar mai lungi de 15 minute. Și eu nu pot. Și de-aia ce să-l fac mai scurt. Dar nu-l fac nici de la 2 minute să vă plictisiți. Parcă găsisem eu ceva. Ce enervant e. Ce enervant e. Uite, mai găsim eu cu de asta, cum zice. Și nu, aici nu găsim nimic. Cred că cam atât e pentru azi video ăsta. Scuzați-mă că v-am ținut atât de mult cu vorba. Noi ne revedem în următorul video și cam atât. Pa, pa!